O gaură neagră este o regiune în spațiu-timp cu o forță gravitațională atât de mare încât nimic nu poate scăpa odată intrat în ea. Dar nu despre acest tip de găuri negre vreau să vorbesc astăzi. Vei asculta o poveste bazată pe fapte reale. Este povestea tulburătoare a unui băiețel care și-a pierdut mama mult prea devreme. O poveste care te va ajuta să înțelegi cum a apărut gaura neagră. Femeia s-a despărțit de soțul ei din motive pe care nu le știu. Dar știu că a rămas cu un copil pe care trebuia să-l crească singură. Un băiețel de 4 ani. A ales să plece în străinătate la muncă pentru a câștiga mai mulți bani. A lăsat copilul la părinții ei, așa cum fac mai toate mamele care aleg această cale. Nu doar că trimitea bani pentru copil, dar încerca să țină toată familia din câștigul ei. Își dorea să le facă viața mai ușoară. Era o adevărată sărbătoare când venea acasă în concediu. Împărțea daruri tuturor, schimba mobilierul prin casă, îi plimba, le lăsa bani și când pleca înapoi la muncă. Încerca să aducă zâmbete pe față tuturor. Era de o dărnicie cum nu s-a mai văzut. Când băiețelul a ajuns la vârsta de 9 ani, femeia s-a îmbolnăvit și, în doar câteva luni, s-a stins. Avea numai 30 de ani. De atunci a început coșmarul acestui copil. Bunicii nu au vrut să-l mai crească și l-au trimis la un orfelinat, la o casă de copii de unde el fugea destul de des. Se întorcea la bunici, se ruga de ei să îl primească înapoi, să-i permită să crească în casa lor, chiar dacă îi vor da doar apă și pâine uscată. Dar acești oameni aveau inimile de piatră. Nimic nu îi înduioșa. Băiețelul era mereu murdar, flămând și avea fața plină de lacrimi. Ochii îi erau umflați de atâta plâns. Bunica lui, mama fetei moarte, încerca să îl scoată din curte, să îl alunge, în timp ce el se agăța de gard, urlând cu disperare. Bunica încerca să se justifice, spunând că băiatul devenise un golan, că fuma și refuza să stea la casa de copii. Cine ar vrea să stea la casa de copii? După ce adormeau bunicii, băiatul se strecura în curte și se așeza pe iarba din fața casei, printre florile despre care mama lui îi spusese că se numesc Regina Nopții. Visa cu ochii deschiși că ar putea să schimbe soarta. Stătea și privea cerul înstelat până târziu în noapte, apoi se ascundea în cotețul rațelor, unde era mai cald. Adormea acolo, stors de puteri din cauza suferinței. De câte ori privea cerul, îi se părea că una dintre stele lucea mai tare decât celelalte. Spre ea își îndrepta băiețelul privirile seară de seară. O rază palidă, gălbuie, cobora atunci spre pământ și îl atingea ușor înfiorându-l. Fără voce, steaua cea luminoasă îi vorbea despre curajosul Jack și despre vrejul de fasole fermecat, cu ajutorul căruia eroul din poveste urcase până departe, acolo unde nu mai erau nici case, nici pomi, nici vietăți. Băiețelul întorcea atunci capul spre locul în care plantase boabele de fasole. Urmărea cu privirea vrejul anemic ce crescuse doar puțin mai înalt decât el. Cam de cât timp era nevoie ca vrejul să crească până la cer, acolo unde se așezase steluța lui dragă? Într-una dintre seri, băiețelul se decide. Nu poate aștepta până când vrejul de fasole ajunge la fel de mare ca cel din poveste. Îi este dor de mama, de brațele ei calde și de minunatele povești pe care îi le spunea înainte de culcare. Îi este dor de viața lor de dinainte. Se prinde cu mânuțele de raza palidă a stelei și urcă încet spre cer. Trece în grabă pe lângă zazărul plin de fructe. Ajunge în dreptul acoperișului casei. Trimite un gând bun bunicilor, apoi pășește tot mai repede pe raza stelei. Știe că atunci când va ajunge la ea, nu îi va mai fi nici frig, nici frică. Acolo, sus, pe cerul întunecat, în locul stelei o va găsi pe mama, pe mămica lui dragă, care plecase într-un loc mai bun, din care îl veghea și îi spunea povești.
Băiețelul urcă și ajunge într-un final la steaua lui dragă. O îmbrățișează fericit și îi cântă dragostea lui. Dar steaua este tot rece, tot palidă, tot nemișcată, așa cum o văzuse el ultima dată în casă. O prinde strâns în brațe ca pe o comoară și o smulge de pe cerul bleomarin. De acum înainte vor fi împreună pentru totdeauna. Nimic nu îi mai poate despărți. Băiețelul e convins că va reuși până la urmă să o încălzească și să o trezească la viață, căci o va ține la piept și o va hrăni cu dragoste. În locul stelei smulse de pe cer rămâne o gaură neagră. E singura pată printre stelele albe. Să mă ierți dacă te-am întristat cu această poveste despre apariția găurii negre. Am făcut-o în memoria unor oameni pe care i-am cunoscut cândva, de mult. Am făcut-o pentru copilul care și-a pierdut mama atât de devreme și care a avut atât de mult de suferit până când a ajuns la maturitate. Am făcut-o și pentru noi, ceilalți, ca să ne amintim că viața nu este numai roz, ci poate avea și găuri negre. Să ne amintim că în jurul nostru mulți oameni suferă, știuți sau neștiuți. Dacă ai posibilitatea de a îndulci amarul cuiva, chiar și numai cu o vorbă bună, cu o mângâiere, cu o privire caldă și un zâmbet, nu ezita să o faci. Pe lângă educație, cultură, autoperfecționare, pentru că tot vorbeam despre ele în videoclipul trecut, pe care puțin l-au văzut, ca să evoluăm avem nevoie de înțelegerea, încurajările, aprecierile și dragostea semenilor noștri. Îți doresc să ai întotdeauna lângă tine oameni care să te înțeleagă și să te sprijine. Îți doresc numai bine. Să ai o zi bună în continuare și îți mulțumesc pentru orice like, pentru orice comentariu, pentru orice distribuire, pentru vizionare. Numai bine. La revedere!